Pacea Domnului! Domnul să vă binecuvinteze, dragi frați și surori! Cu harul Domnului vrem să începem serviciul divin această seară și vă rog să ne ridicăm în picioare cu toții și să lăudăm pe Dumnezeu cu cântarea Cer și pământ de vor pieri, dragostea Domnului nu va pieri. Slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeul acesta mare. Gloria Lui!
Ne-am strâns după amiaza acestei zile sau în seara acestei zile cu dorință de a ne închina înaintea Lui, cu dorință de a veni cu laudele buzelor noastre, mărit să fie numele Domnului. Dacă este ceva sau cineva în universul acesta vrednic de închinare, este singurul Dumnezeu adevărat, mărire Lui. Și Dumnezeul acesta adevărat ni s-a făcut cunoscut fiecăruia dintre noi. Nu știu care este scopul dumneavoastră, personal, cu care ați venit în această zi, în această seară, în locul acesta. Nu știu care e dorința inimii dumneavoastră, dar mă rog, ca dorința noastră să fie dorința lui Dumnezeu. 2 Petru, capitolul 1, de la versetul 3 în jos. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia, prin cunoașterea celui ce ne-a chemat, prin slava și puterea Lui, prin care El ne-a dat făgăduințele Lui, nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești, după ce ați fugit de stricăciunea care este în lume, prin pofte. De aceea, dați-vă și voi o parte din silințele voastre, toate, pentru că în primul verset am citit, El o dăruit totul. De aceea, dați-vă și voi toate silințele ca să uniți cu credința voastră fapta, cu fapta cunoștința, cu cunoștința înfrânarea, cu înfrânarea răbdarea, cu răbdarea evlavia, cu evlavia dragostea de frați, cu dragostea de frați, iubirea de oameni. Și suntem la conferința aceasta adresată creșterii noastre spirituale și mă gândeam la pasajul acesta și nu-i suficient să urc 3, 4, 5 trepte, trebuie să le urc pe toate. Pentru că asta vrea Dumnezeu. Dacă El a făcut totul, așteaptă ca și eu să fac totul. Căci dacă aveți din belșug aceste lucruri în voi, ele nu vă vor lăsa să fiți nici leneși, nici neroditori. În ce privește de plina cunoștința Domnului nostru Iisus Hristos. Dar cine nu are aceste lucruri este orb, umblă cu ochii închiși și a uitat că a fost curățit de vechile lui păcate. De aceea, fraților, căutați cu atât mai mult să vă întăriți chemarea și alegerea voastră, căci dacă faceți lucrul acesta, nu veți aluneca niciodată. În adevăr, în chipul acesta vi se va da din belșug intrare în împărăția veșnică a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Dumnezeu să ne binecuvinteze, dragii mei. El a făcut totul și noi la rândul nostru trebuie să facem totul. Dar nu ca să o ducem mai bine pe pământul acesta. Da, avem pace în familiile noastre pentru că îl avem pe Dumnezeu ca Dumnezeu al păcii. Când atâte multe familii trăiesc cum trăiesc. Dumnezeul nostru, un Dumnezeu al păcii, Dumnezeul familiilor noastre, Cel care ne aduce pace. Avem pace în inimile noastre. Avem pace unii cu ceilalți. Și nu doar că trăim în pace pe pământul acesta, suntem binecuvântați din punct de vedere spiritual, lăudați să fie numele Domnului. Și dincolo de limitele acestei trăiri pe pământul acesta, dincolo de moarte, avem un viitor cu Dumnezeul nostru, lăudați să fie numele Domnului. El a făcut totul, e rândul nostru să facem totul. Trăim vremuri în care oamenii zic, e ok așa cum sunt. Ne plafonăm și bisericile și oamenii și familiile se plafonează, pentru că asta urmărește cel rău. Să fim mulțumiți noi cu noi înșine. Ori Dumnezeu, era citit în zilele acestea, vrea să creștem din putere în putere. În fiecare zi să cresc mai mult, în fiecare zi să fiu mai plin de El decât am fost ieri. Mâine să fiu mai plin de Dumnezeu decât sunt astăzi. Pentru că în fiecare zi vreau să mă asemăn cu Domnul și Mântuitorul meu. Domnul să ne binecuvinteze la lucrul acesta. Seara aceasta, dragii mei, dacă am venit cu alte gânduri, cu alte scopuri, decât acela de a ne semăna cu Dumnezeu, mă rog ca Dumnezeu să ne schimbe. Dacă am venit cu alte scopuri în locul acesta, să vedem cine cântă, cum cântă, care cântă mai bine. Nu, dragii mei, nu e un spectacol și nu e concert. Toți cei care vrem și suntem adunați în locul acesta, vrem să lăudăm pe Dumnezeul nostru. Din adâncul inimii noastre.
Poate că vor fi greșeli, unii greșesc o notă, alții... Dar cu tot ceea ce suntem, vrem să ne închinăm înaintea lui Dumnezeu, lăudați să fie numele Lui. Haideți împreună cu toții să venim, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru că ne-a binecuvântat până în clipele acestea și să rugăm pe El să ne binecuvinteze și în continuare, să binecuvinteze părtășia din această seară. Mă rog ca Duhul Său cel Sfânt să călăuzească lucrarea. Eu am aici o listă de slujiri. Dar nu aș vrea, cum spuneam, să vină cineva și să slujească în locul acesta, să cânte în locul acesta. Vreau cu toții împreună să fim la închinare. Dacă odinioară în vechime, cuvântul lui Dumnezeu ne spune despre un om al lui Dumnezeu care a venit ca să readucă poporul lui Dumnezeu la închinarea adevărată. Și de-a lungul zilei, în căldura care a fost, prorocii lui Baal au venit și au strigat și au făcut multe lucruri acolo ca să coboare Baal foc din cer. Mă rog ca în această seară, același Dumnezeu care pe muntele Carmel a coborât și a mistuit jertfa, să mistuiască jertfa care vrem să o aducem în această seară. Pentru că nu am venit pentru noi înșine, am venit din drag pentru Dumnezeul nostru, am venit să ne închinăm înaintea Lui, am venit, așa cum spuneam, să semănăm cu El, să creștem din punct de vedere spiritual și mă rog ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare dintre noi la lucrul acesta. Dacă ai venit cu alte scopuri, vină în această rugăciune și spune: Doamne, îmi pare rău pentru că am venit cu alte gânduri la conferința aceasta. Dacă ai venit cu alte așteptări, vină înaintea lui Dumnezeu și mărturisește-te și spune: Doamne, îmi pare rău că am venit cu alte așteptări decât cele pe care Tu le ai. Și mă rog, schimbă-mi inima și fă-mi o inimă după voia Ta. Schimbă-mi prioritățile, schimbă-mi principiile și să plec din locul acesta transformat și să plec din locul acesta cu decizii noi. Dragii mei, pentru asta ne adunăm în locul acesta, să ne sfințim viețile și să mergem mai plini de viață pe calea pe care Dumnezeu a trasat-o. Sunt vremuri de har și vremuri binecuvântate. Aduceți-vă aminte, anul trecut mi-am adus aminte, după 2 ani în care nu ne-am strâns în locul acesta, de când am venit în Germania, în fiecare an am participat la întâlnirile acestea, așa cum era amintit, cred că la fiecare program. Sunt oameni cu care mă întâlnesc doar în locul acesta. Sunt oameni cu care mă întâlnesc doar în locul acesta. Și vin cu bucurie să-i văd și pe frați, să ne bucurăm în prezența lui Dumnezeu, dar cred că va veni ziua în care cu toți împreună vom sta înaintea lui Dumnezeu și îmi doresc lucrul acesta. Ca niciunul, dragii mei, să nu rămână pe pământul acesta. Pentru lucrul acesta, seara aceasta, este același Dumnezeu. Lăudat să fie numele Lui. Așa cum citeam din Petru, El a făcut totul. Ce face în această seară? Haideți să mergem într-o rugăciune, așa cum am spus. Dacă am venit cu alte gânduri, să rugăm pe El să le schimbe. Dacă am venit cu gândurile după voia lui Dumnezeu, să rugăm pe Dumnezeu să ne întărească, să rămânem credincioși lui Dumnezeu. Lăudat să fie numele Domnului. Haideți împreună cu toții să înălțăm glasurile noastre într-o rugăciune comună înaintea Domnului. Lăudat să fie numele Lui. Amin. Avem nevoie de o dragoste curată, prin mila Ta de sus. Cu toții vrem iertare și bunătate-ți mare, speranța lumii. Ce miști ar munții, ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Doamne, Tu ce miști ar munții, ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Primește-mă
sus, eu las la crucea ta. Povara mea cea grea, îți dau viață întreagă, cu tot ce eu trăiesc. Mă dăruiesc azi. Doamne, Tu ce miști anunții, ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Lasă gloria peste întreg pământ, cântăm pentru slava celui veșnic vin. Doamne, lasă gloria peste întreg pământ, cântăm pentru slava celui veșnic vin. Doamne, Tu ce miști anunții, ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți, înviat dintre morți. Doamne, Tu ce miști anunții, ești un măreț salvator, ești măreț salvator. Veșnic ai dat salvare lumii și-ai înviat dintre morți,
Orice făptură va vedea neprihănirea sa, vrednic în laudă ești doar tu, Iisus. Atât am căutat rostul vieții, că-am ajuns rob acestei căutări. Dar Iisus mi-a deschis orizont spre Calvar, loc de har și de mari îndurări. Mi-aștept pentru veci tot trecutul, prin sângele curs pe Calvar. Am schimbat temerile într-un cânt glorios. Sunt liber acum ocean. Acum de trecut eu sunt liber, căci Iisus a înnoit viața mea. Bucuria în inima mea neîncetat, o cântare spre lauda sa. Mi-e șters pentru veci tot trecutul, prin sângele curs pe Calvar. Am schimbat temerile într-un cânt glorios. Sunt liber acum ocean. Mi-e șters pentru veci tot trecutul, prin sângele curs pe Calvar. Am schimbat temerile într-un cânt glorios. Sunt liber acum ocean. Slăvit să fie Domnul! În această seară suntem la
o seară de tineret, dar, după cum spuneam și anul trecut, este atât de evident că al Domnului cuvânt nu este doar pentru tineri, ci este pentru toți, cât este de evident faptul că ceea ce vă voi spune eu în această seară nu este doar pentru tineri. Și vă veți da seama. Pentru că, indiferent că ești mic, ești tânăr, aceștia îi numim noi mici. Tineri sau ești mai în vârstă, fiecare avem problemele cu care ne confruntăm și de multe ori se cam aseamănă aceste probleme. Așa că ne rugăm Domnului ca Dumnezeu să fie Cel care să-și pună mâna ocrotitoare peste noi, ca diavolul să nu aibă nici o putere asupra noastră. În această seară cuvântul Domnului se află la Romani, capitolul 15, versetul 1, care spune: noi care suntem tari, suntem datori să răbdăm slăbiciunile celor slabi și să nu ne placem nouă înșine. Aș vrea să vă spun în scurtele cuvinte ce voi face. În primul rând, în introducere, voi mângâia, ca după aceea să deschid o paranteză, să pun o anestezie, închid paranteza și după aceea facem operația. Și în urmă ne rugăm ca Domnul să vindece rana. Pentru că, vedeți dumneavoastră, trăim niște vremuri foarte ciudate, în care diavolul face cu noi, cu tinerii, cu noi, ce vrea el și ne poartă sentimental pe toate culmele, când sus, când jos, cum vrea el, ca să zicem, ori suntem slabi, ori suntem prea puternici, dar cei care sunt slabi se complac. Ei, cuvântul Domnului, în această dupămasă ne spunem noi care suntem tari și aici poți fi fiecare, să avem în vedere că suntem datori să răbdăm slăbiciunile celor slabi. Și acum s-ar putea să fie un tânăr aici care să zice, îs slab. Și așa este că poate ești slab. Și ai nevoie de mângâiere. Ai nevoie să fii luat pe brațe, să fii dus ca și un copilaș, să fii mângâiat, ți se spună cuvinte pline de duioșie și mângâiere. Și așa este că ai nevoie, s-ar putea. Acum vreau să deschid paranteza. Tinerii de la noi din Trosingen știu că mi-s foarte dragi și eu lor, am observat de multe ori, avem așa o conexiune și este un lucru foarte frumos. Au încredere în mine, am încredere în ei și vorbim de multe ori și mi-s dragi. Închid paranteza, asta era dovada că iubesc tinerii. Tinerii noștri din zilele acestea se complac în a fi slabi. Acum întrebarea mea este, când îți vei da seama că trebuie din statura de slab să te schimbi? Există un pericol. Dacă ai ajuns la cunoștința că ești slab, nu e un lucru rău. Dar planul diavolului este, când ai ajuns la cunoștința că ești slab, să stai acolo și toată viața să zici, îs slab. Îs slab, trece 10 ani, tu tot slab ești. Trece 20 de ani, tu tot slab ești, pe când ar trebui să fii deja tare, tu tot slab ești. Asta este porunca diavolului și înșelăciunea diavolului. Pe când Dumnezeu spune în felul următor, te-ai considerat slab, ai ajuns la convingerea că ești slab, exact ceea ce trebuia, ai făcut. Dar acum Dumnezeu continuă și spune în felul următor. În 1 Ioan, capitolul 2, versetul 14, cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor. Unu Ioan, capitolul 2, versetul 14. V-am scris, părinților, fiindcă ați cunoscut pe Cel ce este de la început. V-am scris, atenție, tinerilor, fiindcă sunteți tari. V-am scris tinerilor, fiindcă sunteți tare și cuvântul lui Dumnezeu rămâne în voi și ați biruit pe cel rău. Acum există aici o problemă. În momentul în care ai decis, îs slab, ai decis că ești slab, Dumnezeu este acolo și îți onorează alegerea, îți onorează această supunere la crucea lui și spune, da, ești slab. Dar de acum înainte trebuie să parcurgem o cale. Și orice om, fie tânăr, fie bătrân, care spune sunt slab și rămâne în starea aceea, Dumnezeu se uită la el și dă din cap. Și spune, n-ai înțeles nimic. Pentru că chiar dacă ești tânăr și ești slab și te confrunți cu aceleași păcate, cu aceleași plăceri, cu aceleași nebunii de ani de zile, justificându-le că ești slab, Dumnezeu spune altceva. Dumnezeu spune, dacă nu ești încă, trebuie să devii și să fii tare.
Aceasta este porunca Domnului. În momentul în care ți-ai dat seama că sunt slab, mă ridic în picioare cu ajutorul Domnului, pentru că ai ajuns la un moment de cunoștință a ta însăși și atunci îți dai seama, dacă sunt slab, am nevoie să fiu puternic. Îl iau pe Domnul Iisus de mână și nu mă mai uit înapoi, nici la pornografie, nici la lucrurile, plăcerile care le-ai avut până atunci și mergi înainte cu ajutorul Domnului și cu Domnul Iisus de mână, sub călăuza Duhului Sfânt. Ei, acum se pune problema, pentru că noi vrem să ne și rugăm. Ei, dar avem nevoie de o soluție. Pentru că dacă îi spui la un tânăr, bă, ești slab, trebuie să fii tare, cum? Cum se desfășoară tăria asta? Și aici intervine un lucru atât de simplu, încât aproape ți se pare banal, dar este vital. Vedeți, dumneavoastră, nouă oamenilor nu le place lucrurile simple. Din când în când mai văd cât un documentar sau aud că suntem în lume. Anumite biserici, la anumite ore, la anumite sărbători fac mătănii, merg în coate, merg în genunchi, că le va ierta Domnul păcatele și îl va îmbuna pe Domnul, pe Dumnezeu. Ei, lor nu le place lucrurile slabe să spune, Doamne, am păcătuit. Nu cred în așa ceva. Ei cred că trebuie să facă ceva extraordinar. Ei, de multe ori suntem și noi așa. Nu credem în lucrurile simple pe care ne le oferă Dumnezeu. Nu credem. Dovada este că nu le facem. În momentul în care cuvântul Domnului spune, v-am scris tinerilor, fiindcă sunteți tari, există și vine soluția. Și cuvântul lui Dumnezeu rămâne în voi. Ei, dar cum să rămână dacă nu-l ai? Ceva ce trebuie să rămână, trebuie să fie deja acolo. Ei, în momentul în care Dumnezeu te declară tare, El merge bazat pe faptul că tu te hrănești cu ceva. Nu mai atâta telefon, nu mai atâta plăceri, nu mai atâta nebunii tinerești. Ba dimpotrivă, cuvântul Domnului. Pentru că aici este soluția simplă, care ni se pare banală. Cuvântul Domnului, noi știm, noi știm parola aceasta. Cuvântul Domnului are putere. Dar de multe ori nu credem. Pentru că dacă am crede, am pune mâna pe cuvântul Domnului și am experimentat această putere în viața noastră, în viața voastră, dragi tineri. Cuvântul Domnului, în Psalmul 119, dă întotdeauna, când e vorba de a te întări în Domnul, întotdeauna începutul căii acestea pentru a te întări în Domnul este să apelezi la Domnul și atunci când apelezi la Domnul este evident cuvântul lui Dumnezeu. Psalmul 119 spune în versetul 9, cum își va ține tânărul curată cărarea? Cum? Mergând pe coate, din toată inima eu nu mai vreau să mai fac prostii, sperând că nu se va mai întâmpla, nu știu ce să mai faci, ceva foarte complicat. Și cuvântul Domnului spune atât de simplu, îndreptându-se după cuvântul tău. Care este soluția? Drag tânăr, în această seară, dar cred că v-ați dat seama și dumneavoastră și eu împreună cu dumneavoastră ceilalți, cred că ne-am dat seama că ni se potrivește și nouă. În momentul în care îmi dau seama că sunt slab, mă ridic și trebuie să fac ceva, să mă apropiu de cuvântul lui Dumnezeu. Care este soluția? Dacă vrei putere, dacă vrei ca Dumnezeu să se folosească de tine cum se folosește și de altul și dai exemple și îți place. Eu când mă uit pe YouTube, ascult cântările numai de la, când mă uit pe YouTube, ascult predicile numai de la. Ei, dacă vrei să fii și tu un de la, atunci trebuie să te supui voii lui Dumnezeu, începând să te supui cuvântului lui Dumnezeu prin a-L cunoaște. Cea mai simplă soluție să fii tare este să ai cuvântul lui Dumnezeu, îndreptându-se după cuvântul tău. În această seară vrem să facem o rugăciune. Cu toții ne dăm seama că Duhul lumii acestea, care plutește peste lumea aceasta, ne conduce tot la amorțială, tot la comoditate. Și justificăm noi, am fost la școală, atât a fost de greu, nu mai am chef de nimic, mă pun în pași și mă culc. Am fost la lucru ca și tânăr, atât mi-a fost de greu, nu mai am timp de nu știu ce, mă pun în pac și mă culc. Mă duc la o plimbare să mă recreez, fă-le toate acestea, toate să le faci. Dar în primul rând, garantează-ți ție tu însuți că ai tărie în cuvântul lui Dumnezeu, că ai o continuitate în cuvântul lui Dumnezeu și poți să spui când te întâlnești cu cineva, auzi, vreau să vă spun ceva. Dacă ați cunoaște cuvântul lui Dumnezeu, v-ar face plăcere să vorbiți când vă întâlniți între voi din cuvântul lui Dumnezeu. Și măcar dacă doar vrei să arăți ce știi tu.
Și măcar, pentru că la tinerețe cam astea te scoate în evidență, dar și măcar dacă vrei să arăți ce știi tu. Dar măcar citești cuvântul lui Dumnezeu și acest cuvânt în timp te transformă și te transformă. Și de la starea de slăbănog care ești sau care ai fost, dintr-o dată spui, sunt tare în Hristos. Aceasta este soluția, cuvântul lui Dumnezeu. Alta nu este. El pe Domnul de mână, Duhul Sfânt te va conduce la cuvânt, pentru că acolo este chipul lui Hristos și atunci mănâncă și mănâncă și mănâncă și întărește-te, pentru că drumul este lung. Drumul este lung și nu și dacă astăzi, mâine sau poate într-un an sau 10 va veni Domnul. Și indiferent când va veni Domnul, va trebui să fii tare. Haideți să ne ridicăm în picioare, să stăm înaintea Domnului și să ne rugăm din toată inima ca Duhul acestei lumi să nu intre în inima noastră să provoace comoditate, să provoace doar justificări și scuze, ba dimpotrivă să ne dăm seama și să intrăm în ascultare. Spuneam în această dimineață, la ora de rugăciune, că mulți dintre cei care au fost la conferință în cursul anilor au ajuns la punctul 0 și aici Dumnezeu le-a vorbit prin slujitorii care au fost aici. Ei, după ce ți-a vorbit Domnul, trebuie să faci ceva. Să-ți asumi cuvântul și să mergi înainte slujindu-L pe cuvânt și trăind acest cuvânt. Și pentru aceasta vrem să ne rugăm în această seară. Domnul să dea putere, voință, înfăptuire și să ne dea curajul de a-L apuca de mână, că de multe ori nu avem acest curaj, că nu știm ce ne așteaptă. Domnul să lucreze în tineri și noi toți. Amin. Amin, vă rog să vă reașezați. Timpul convențional de rugăciune îl încheiem aici, dar rămânem într-un duh de închinare înaintea lui Dumnezeu. Să continuăm să ne rugăm, nu doar când suntem îndemnați pentru tineri și pentru copii, pentru familii și pentru probleme, ci și în altarele de la corturile noastre, să continuăm să ne rugăm unii pentru alții, dragii mei. Este o vreme în care Dumnezeu ne-a făcut nouă harul să ne rugăm pentru ceilalți și lor harul ca să fie susținut în rugăciune. S-ar putea în ziua de mâine să am eu nevoie de rugăciunile dumneavoastră. S-ar putea în următoarea perioadă, oricare dintre cei adunați în seara aceasta, să avem nevoie de sprijinul fraților. Haideți să ne susținem unii pe alții și Dumnezeu este Cel care ne binecuvintează. Privesc în biserica în care prin harul lui Dumnezeu slujim, copii, tineri, de multe ori îi privesc acolo slujind în față, poate copii, unii ajungi la tinerețe, o parte din tineri deja ne-au chemat la căsătorie, când am venit în biserică erau la grupele de școală duminicală și anul trecut și vă spun sincer, am așa o bucurie când îi văd că slujesc Domnului. Văd copiii slujind la școala duminicală și nu pot să nu plâng înaintea lui Dumnezeu când îmi aduc aminte fie problemele de sarcină prin care părinții au trecut, fie problemele la naștere, fie problemele postnatale și multe alte probleme care au intervenit sau familiile din care vin și nu pot decât să mulțumesc Domnului, lăudat să fie numele Domnului. Haideți să ne rugăm pentru tineri, au nevoie de susținere, rugăciune, au nevoie de mustrare, au nevoie de învățătură, au nevoie de exemple, au nevoie de noi. Ești gata? Dumnezeu să ne binecuvinteze. Și mai chemat să
Cel ce știi cât pot purta, ce cântărești durerea mea și ai răspuns la întrebările-mi ce dor. Voi încrede în mâna ta, chiar de înțeles nu voi afla, căci tu îmi ești Tată iubitor. În întuneric n-am să mă îndoiesc de ce-ai rostit în lumină. Mă pot încrede în brațul tău ceresc, pentru orice-ar fi să vină. Și nicio teamă nu mă va răpune, în siguranță sunt în mâna ta. Iubirea ce în veci nu va pune, poate umple inima. Cel ce ții ce ai promis, încredințat ție orice vis, și fac din tine dezvătarea mea în veac. În tine-s veșnice comori, și să mă duci mai sus de nori, să fiu cu tine, Domnul meu cel drag. În întuneric n-am să mă îndoiesc de ce-ai rostit în lumină. Mă pot încrede în brațul tău ceresc, pentru orice-ar fi să vină. Și nicio teamă nu mă va răpune, în siguranță sunt în mâna ta. Iubirea ce în veci nu va pune, poate umple inima. În întuneric n-am să mă îndoiesc de ce-ai rostit în lumină. Mă pot încrede în brațul tău ceresc, pentru orice-ar fi să vină. Și nicio teamă nu mă va răpune, în siguranță sunt în mâna ta. Iubirea ce în veci nu va pune, poate umple inima. Alergăm pe un drum fără de țintă, navigăm spre un port fără de țărmuri, ne îndreptăm spre o lume fără vise, fără timp. Încercăm să iertăm fără iubire, căutăm liniște și nemurire, ne dorim să zburăm până la stele, fără timp. Căci viața fără timp
viața fără tine nu are niciun rost. Poți să trăiești sublim, dar fără de folos. Doar prin iubirea ta eu îmi găsesc un sens și înțeleg, Iisus, că-și toate sunt prin tine. Anii trec, timpul nu se mai întoarce, tot ce faci se notează într-o carte și trăim o iluzie frumoasă fără tine. Mai apoi ne întrebăm ce fericirea ne găsind un răspuns și împlinirea ne trăim viața într-o strofă de toamnă fără tine. Căci viața fără tine nu are niciun rost. Poți să trăiești sublim, dar fără de folos. Doar prin iubirea ta eu îmi găsesc un sens și înțeleg, Iisus, că toate sunt prin tine. Căci viața fără tine nu are niciun rost. Poți să trăiești sublim, dar fără de folos. Doar prin iubirea ta eu îmi găsesc un sens și înțeleg, Iisus, că-și toate sunt prin tine. Și înțeleg, Iisus, că-și toate sunt prin tine. Vreau tot mai mult să simt prezența și fața ta să mă închin, să-ți spun ce sufletul mi-a păstrat și să auzi al meu suspin. Ești Dumnezeu în cer, tu nu mă lași să pierd, când sunt căzut, tu mă ridici. Tu vezi viața mea în îndurarea ta, că ești cu mine, dă-mi un semn. Viața mea ți-o închin, prin cuvânt te găsesc, al tău nume îl port în lumină. Ruga mea o îndrept către tine și aștept, însetat sunt de tine, că nu-i nimeni ca tine. Viața mea ți-o închin, prin cuvânt te găsesc, al tău nume îl port în lumină. Ruga mea o îndrept către tine și aștept, însetat sunt de tine, că nu-i nimeni ca tine.
binecuvântat pe tine. Și tot ce sunt e doar prin har. De ce e tot ce mai rămâne? Să nu duc viața în zadar. Să te cunosc mai mult, să stau și să te ascult. Aceasta e dorința mea. Să-ți fiu ție pe plac, prin tot ceea ce fac, să stau la dispoziția ta. Viața mea ți-o închin, prin cuvânt te găsesc, a tău nume îl port în lumină. Ruga mea o îndrept către tine și aștept, însetat sunt de tine, că nu-i nimeni ca tine. Viața mea ți-o închin, prin cuvânt te găsesc, a tău nume îl port în lumină. Ruga mea o îndrept către tine și aștept, însetat sunt de tine, că nu-i nimeni ca tine, Iisus. Și acum să deschidem Biblia la un text pe care l-ați citit recent de sărbători, și anume în Luca 24. Luca 24, începând cu versetul 13 și până la 35, un text mai lung. În aceea zi, iată, doi ucenici se duceau la un sat numit Emaus, care era la o depărtare de 60 de stadii de Ierusalim. Și vorbeau între ei despre tot ce se întâmplase. Pe când vorbeau ei și se întrebau, Iisus s-a apropiat și mergea pe drum împreună cu ei, dar ochii lor erau împiedicați să-L cunoască. El le-a zis, ce vorbe sunt acestea pe care le schimbați între voi pe drum? Și ei s-au oprit uitându-se triști. Drept răspuns, unul din ei numit Cleopa i-a zis, tu ești singurul străin aici în Ierusalim de nu știi ce s-a întâmplat în el zilele acestea? Ce i-a zis el? Și ei au răspuns, ce s-a întâmplat cu Iisus din Nazaret, care era un proroc puternic în fapte și în cuvinte, înaintea lui Dumnezeu și înaintea întregului norod. Cum preoții cei mai de seamă și mai mari noștri l-au dat să fie osândit la moarte și l-au răstignit. Noi trăgeam nădejde că El este acela care va izbăvi pe Israel, dar cu toate acestea, iată că astăzi este a treia zi de când s-au întâmplat aceste lucruri. Ba încă niște femei de ale noastre ne-au pus în uimire. Ele s-au dus dis de dimineață la mormânt, nu i-au găsit trupul și au venit și au spus că ar fi văzut și o vedenie de îngeri care ziceau că El este viu. Unii din cei ce erau cu noi s-au dus la mormânt și au găsit așa cum spuseseră femeile, dar pe El nu l-au văzut. Atunci Iisus le-a zis, o nepricepuților și zăbavnici cu inima când este vorba să credeți tot ce au spus prorocii. Nu trebuia să sufere Hristosul aceste lucruri și să intre în slava sa? Și a început de la Moise și de la toți prorocii și le-a tălcuit în toate scripturile ce era cu privire la el. Când s-au apropiat de satul la care mergeau, el s-a făcut că vrea să meargă mai departe. Dar ei au stăruit de el și au zis, rămâi cu noi că este spre seară și ziua aproape a trecut. Și a intrat să rămână cu ei. Pe când ședea la masă cu ei, a luat pâinea și după ce a rostit binecuvântarea, a frânt-o și le-a dat-o. Atunci li s-au deschis ochii și l-au cunoscut. Dar el s-a făcut nevăzut dinaintea lor. Și au zis unul către altul, nu ne ardea inima în noi când ne vorbea pe drum și ne deschidea scripturile? S-au sculat chiar în ceasul acela, s-au întors în Ierusalim și au găsit pe cei 11 și pe cei ce erau cu ei adunați la un loc și zicând, a înviat Domnul cu adevărat
și s-a arătat lui Simon și au istorisit ce li se întâmplase pe drum și cum l-au cunoscut la frângerea pâinii. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Dragi creștini, dați-mi voie să vă previn în această seară că am fost rugat să predic pentru tineret. În general, tineretul e tineret în România și biserica e biserică. Predica mea este pentru tineri. Și dar nu vă așteptați la o predică ca și dimineață. Limbajul e diferit, exemplele sunt diferite, aplicațiile sunt diferite. Cum spunea și fratele el, Biblia e aceeași, da? Felul în care o predici diferă foarte mult în funcție de categoria de vârstă. Deci nu am o predică pentru cei cu perii cărunți și vă rog să mă înțelegeți. Predica pentru tineret nu este neserioasă, dar e un alt registru. Tinerii au alte întrebări, alte probleme și oarecum în seara asta mă duc strict pe nevoile tinerilor și ies puțin din temă, voi reveni doar la final. Nu știu ce vedeți voi, dragi tineri, în textul ăsta. Eu văd doi oameni dezamăgiți. Noi am crezut că o să fie Mesia, am crezut că o să fie un proroc tare în fapte și în cuvinte, că El va răscumpăra pe Israel, am avut așteptările noastre, dar nimic. Și iată doi oameni relativ tineri, că nu erau niciunul în vârstă, erau mai mici decât Domnul Iisus Hristos, la 30 și ceva de ani, iată doi tineri părăsind părtășia și plecând pe drumul Emausului, dezamăgiți de oameni și dezamăgiți de Dumnezeu. De aceea tema de astăzi se numește dezamăgit de oameni, dezamăgit de Dumnezeu. Cu toții am trecut prin experiența dezamăgirii. Un profesor, un iubit, o iubită, o așteptare neîmplinită legat de profesia noastră. Tinerețea înseamnă multe visuri și în viață tinerii suferă multe dezamăgiri. Cum răspundem la problema dezamăgirii tinerilor? Mi se pare mie că, în general, biserica vorbește mult despre lucrurile spirituale. Mi se pare mie că punem accent de asemenea ca și la amiază. Am pus un mare accent pe vindecarea trupului. Însă în adunări se vorbește așa de puțin despre problemele emoționale ale tinerilor. Despre problemele afective, despre sentimente, ca și cum omul e un roboțel de carne care are și Duh Sfânt. Și uneori nici măcar nu știm cum să interpretăm trăirile noastre, cum să le raportăm la Biblie, de ce simt ceea ce simt, de ce m-am îndrăgostit aiurea, de ce sunt depresiv, de ce am complexe. Unde încadrăm complexele tinerilor? Majoritatea tinerilor se confruntă cu complexe, adică nu le place ce văd în oglindă. Ba-s prea mic, ba-s prea înalt, ba-s prea grasă, ba-s prea slabă, ba-i nasul prea mic, ba-i prea mare, ba-i prea nu știu cum. Foarte puțini tineri reușesc să se calibreze emoțional înainte de căsătorie și să zică, Doamne, îți mulțumesc, cum a zis David, îți mulțumesc pentru felul care m-ai creat. Cum gestionăm problemele astea? Vreau să plec de la Isaia 53. Dragii mei, în Isaia 53 se vorbește acolo despre jertfa lui Hristos și despre 3 domenii în care jertfa asta are impact și putere. Se spune acolo în Isaia 53 cu 5, dar El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Și zic, slăvit să fie numele Domnului. Iisus a murit ca tu să primești iertare. Jertfa Lui are putere de eliberare. Păcatul meu, Duhul meu este eliberat prin sângele Domnului Iisus Hristos. În ultima parte am predicat la amiază jumătate de oră, la Penticostal e mare accent pe vindecarea trupului. A fost o revelație oarecum în Biserica Evanghelică. Noi credem că prin rănile Lui suntem tămăduiți. Și ne-am rugat pentru cei bolnavi. Dar între astea două mai este ceva.
Da? Între partea 1 și partea 3 este și partea a doua. Și despre asta predicăm puțin. Zice cuvântul așa de frumos. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el. Depresia ta are soluție în aceeași jertfă în care ți este iertat păcatul și vindecat trupul. Hristos n-a murit numai pentru cancer, a murit și pentru complexele tale, a murit și pentru perfecționismul tău, a murit și pentru fricile tale, pentru fobiile tale, pentru singurătățile tale, pentru dezamăgirile tale, pedeapsa care dă pace. Hristos a murit pentru suflet. Hristos a murit pentru emoții, a murit pentru lumea ta afectivă. Sunt atâtea probleme pe care tinerii nici nu au curaj să le spună cuiva. Știți că acum la Cluj se construiește o clinică de nevroză infantilă? Unde s-a mai pomenit în istorie așa ceva? Copii mici de grădiniță cu depresie, nevroză infantilă, adică sub 5 ani sau 7 ani. Oameni, problemele emoționale se înmulțesc între noi. Ați fi surprins să aflați că sunt tineri chiar cu gânduri suicidale. Și par atât de normal la biserică. Suntem o lume atât de complexă și vrăjmașul atacă emoțiile tinerilor de mici. Teamă de întuneric, insomnii uneori. Oameni care se tem de tot felul de lucruri. Cunosc un slujitor care mi-a spus cineva, mă, stătea în fața unui bloc și tremurau genunchii. Nu s-a urcat în bloc, numai când l-au văzut. Atâtea frici iraționale, atâtea probleme emoționale. Să știți că nu cancerul este cea mai răspândită boală, ci depresia. Zilele trecute într-o tabără, stând în urmă cu tinerii, mi-am dat seama că atât de ușor tineri de 16-17 ani vin și spun că sunt depresivi. Mă uitam așa cu surpriză cum într-o țară europeană cu bani mulți, nu departe de dumneavoastră, într-o familie bună, ce depresie la 16 ani? Uite că sunt, frații mei. De aceea rog pe Dumnezeu să ne dea putere să ne ocupăm mai mult de sufletele tinerilor. Și da, în jertfa lui Iisus este soluție pentru toate problemele tale emoționale. Mărit să fie numele Domnului. Acum nu o să vorbesc despre toate, asta a fost introducerea. Vreau să vorbim specific de dezamăgire. Hai să facem 3 lucruri. Atunci când vorbim despre o boală afectivă, să încercăm să găsim simptomele, să vedem cine e bolnav de dezamăgire. Poate că sunt aici câțiva oameni bolnavi, dezamăgiți în metastază, poate. Hai să vedem simptomele bolii. Apoi, în al doilea rând, ar trebui să vedem care sunt cauzele. Ați văzut COVID-ul ăsta interesant? Milioane de oameni afectați, toată planeta e cu sus în jos, economia e dată peste cap. De la un virus atât de mic, încât unii nici nu cred că a existat. Da? Ăștia cu teoria conspirației. Poate să moară o planetă, unii zic că nu-i COVID. Și un virus atât de mic o dat lumea asta peste cap. În seara asta, dacă vorbim de simptome, n-am rezolvat nimic. E ca și cum ai da cu cremă peste bube. O trecut azi, dar mâine iese ea. De ce? Pentru că în sânge este un microb. Seara asta îl rog pe Duhul Sfânt să ne dea medicamentul. Să pătrundă medicamentul acestui cuvânt al lui Dumnezeu și să ucidă sursa dezamăgirilor. Cauza, virusul care creează dezamăgirile. Și desigur, la final un pic de tratament. Ce folos ar fi să plece tânărul acasă cu un diagnostic, cu hârtie de la doctor, tu ai și asta, ai și asta, ai și asta, și doctorul să nu-i dea niciun medicament. Mă rog ca Domnul să ne dea și un medicament. Amin. Pe scurt, care sunt simptomele dezamăgirii? Hai să ne uităm în text. Zice că Iisus se apropie de oamenii ăștia, oameni care vorbeau între ei despre tot ce se întâmplase. Și Iisus le pune o întrebare. Ce vorbe sunt acestea pe care le schimbați între voi? De ce vorbiți așa? Ăsta-i limbaj? Primul semn că un om s-a confruntat cu boala dezamăgirii este vorbirea. Omul dezamăgit de oameni și de Dumnezeu este negativist.
când vezi un om negativist, trebuie să știi că săracul e bolnav. Predica unul odată, asta mergea la bolnav dimineața, la miază, am uitat să zic. Predica unul, fraților, e adevărat că Dumnezeu vindecă. Da, realitatea. Și toată predica lui, tot cu realitatea. Fraților, uite câți mor de cancer. Da? Foarte negativ. Da, e adevărat, Hristos vindecă, dar uite câți mor, fraților. Ce atâta vindecare? La urmă, realitatea în sus, realitatea în jos. Sunt oameni, zic ei că sunt realiști. Nu sunt realiști. Sunt efectiv distruși de dezamăgire. Cineva drag lor a murit. Și clar, Dumnezeu nu mai vindecă. După el s-a ridicat un frate, bătrânul frate, o zic că ăsta tânărul, ce tinere, dacă ai acces numai la realitate, nu mai predica. O zic că dacă ai acces la suprarealitate, la realitatea credinței, mai predică. Că de ăștia cu realitatea găsim și la televizor și în ziar. Da, realitatea o vedem. Și mai ales în predică. Nu suport predicile negativiste. Tineretul e la vale, frate. Tinerii de azi, vai, freze și dăi cu tocurile, cu muzica și numai negativist. Măi, fraților, cine e negativist nu are contact cu credința. Eu cred că la Amvon trebuie să predicăm mesaje ale credinței. Suntem realiști, dar ne uităm la realitate prin ochii credinței. Avem acces la suprarealitate, adică la realitatea credinței. Tineri dragi, ați auzit vreodată vreun băiat zicând toate fetele sunt materialiste? Frate, lasă-mă, eu nu mă mai însor, am săturat, toate fetele sunt materialiste. Chiar toate? Hai să fim serioși. Ai tu o problemă, ai dat tu de una materialistă. Frate, toți băieții... Hai să fim serioși, da? Vorbirea asta de obicei arată că omul e dezamăgit. Eu cred din toată inima că sunt în adunările noastre și fete care nu sunt materialiste. Să zică fetele amin. Așa sunt și fete pocăite în Germania. Nu toate sunt materialiste. Frate, m-am săturat, toate fete... Băi, stai mă, tu ești baiu. Mă sunul la doctor și a zis, domnul doctor, oriunde pun mâna mă doare. Dacă pun aici mă doare, aici când pun mă doare, zice, măi, bai cu degetul, îi rup degetul. Adică baiul la deget, nu în rest. Frate, toate fete, măi, nu toate, ești tu lovit rău. Te-ai întâlnit tu cu una materialistă și ți inima rănită, liniștește-te, ai nevoie de vindecare. Frate, toți băieții sunt neserioși. Toți băieții flirtează. Nu-i chiar așa, ești tu afectată. Ai nevoie de vindecare. Eu cred că sunt și băieți care sunt serioși și băieții să zică amin. Sunt mai vocali un pic băieți. Eu cred asta. Acum chiar toți băieții să fie flirtași, sunt și băieți cu minți. Domnul să-i binecuvinteze. Faptul că ai întimerit unul mai neserios e problema ta. Da? Vorbirea asta negativă. Toți păstorii auzam și de astea. Frate, poate că ai avut un păstor mai neglijent și te-a rănit. Dar să știi că sunt și păstori buni. Și eu cu fratele Dan zic amin și cu fratele Martin. Mai sunt și păstori buni. Frate, toți pocăiți, nu știu cum. Numai cu pocăiță să nu faci afaceri. Măi, mie nu-mi plac astea. Eu sunt 100% că sunt și pocăiți care fac afaceri curate. 100%. Dacă nu închidem biserica. Ești tu dezamăgit că ai căpătat tu ceva. Poate că ai nimerit un pocăit țăpar și asta e. Dar în viață nu-i normal să generalizezi și să devii un om negativist. Da? Vorbirea îl cataloghează pe om. Vorbirea unui om. Când un om are în suflet amărăciunea asta zice că din prisosul inimii vorbește gura. Când omul devine atât de pesimist, e clar că a trăit o dezamăgire. Ăsta e bolnav. Când un om se lovește la cap, de exemplu, auzeam pe un prieten care s-a lovit la surf, o dat cu capul de nisip, l-a trântit valul, s-au apropiat prietenii de el și primul lucru l-a întrebat cum îl cheamă. Dacă zice cum îl cheamă, înseamnă că e sănătos la cap. Dacă zice că îl cheamă Mihai Viteazu, e 100% afectat. Exact așa și tinerii. Nu trebuie să-i lași să vorbească. Vin la mărturisire și ei vor să zică una și zic alta. Pentru că iese din puroiul ăla sufletesc. E afectat vorbirea. Un om dezamăgit face generalizări negativiste. De asemenea,
Zice cuvântul aici, în al doilea rând, un alt simptom, o altă simptomă a bolii, zice, dar ochii lor erau împiedicați să-L cunoască. Dezamăgirea are darul acesta nenorocit de a orbi. Nu vi se pare interesant că acolo era prezent Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, Cel care a mulțit pâinile, Cel care le-a spălat picioarele, Cel care le-a vindecat bolile. Și știți ce zic ei? Tu ești singurul străin. Cum să-L faci pe Hristos străin? Iisus care te-a vindecat, Iisus care, cum să zici, măi străine? Vezi, asta e problema dezamăgirii. Dezamăgirea orbește. Acolo era Fiul lui Dumnezeu și eu zis că e un străin. De obicei, oamenii dezamăgiți au probleme cu vederea. S-ar putea că e lângă tine binecuvântarea și tu bocești și postești. Dar nu-i vina nimănui. Binecuvântarea cântă cu tine în grup. Nu știu cu cine vorbește Domnul. Și tu nu vrei să vezi, nici vorbă, pentru că te-ai încăpățânat tu. Și dezamăgirile tale te fac să nu mai vezi. Dar nu-i vina lui Dumnezeu. E vina ta. Atunci când oamenii trec prin traume, prin experiențe negative, încep să vadă greșit. Binecuvântarea o văd blestem și blestemul văd binecuvântare. Asta e boala asta ciudată. Astăzi am multe exemple de căsătorie, că știu că asta vă roade pe toți tinerii. Îi dăm cu maturitatea, cu îngerii, dar până la urmă asta ne roade pe toți până ne însurăm. Doamne, cum? Eu am trecut prin foarte multe dezamăgiri în dragoste și într-un fel nu-mi pare rău, că uite, pot să fiu un exemplu pentru alții. Când am fost tânăr, Domnul m-a trecut în talie multe văi, până la 32 de ani, să știți că nu m-am ajuns la 32 de ani, că am stat și m-am rugat și am așteptat să vină îngerul Gavril cu o fată. Am ajuns la 32 de ani, că am dat-o din bară în bară până la victoria finală, cum se zice. Atâtea fete m-au refuzat că nici nu mai știu câte. Eu obișnuiam să spun la tineret că am avut mare trecere la fete, când am fost fecior, toate când mă vedeau ziceau, treceți, vă rog. Nu prea, nu știu, mă refuzau. Una, două, la început o duru, după aia era ca și șvaițărul ăsta, a fost cașcavalul ăla cu găul, nu mai simțeai nimic. Atâtea refuzul, la prima era să leșin, după aia m-am obișnuit. O vrut să cheme salvarea, când am auzit de salvare, mi-a revenit pe loc. Tinerii trec până astea, băi, doare, cum să mă refuze pe mine o fată? Și plânge 6 luni, și plânge 3 ani fata, și asta e tinerețea și noi le predicăm tot felul, dar aici doare. Știți ce e ciudat? Am fost atât de dezamăgit încât eram chiar orb la propriu. Andreea, soția mea, e aici și îmi spune că ea undeva prin anul 2010 a fost la mine, la Sighet, dar eu nu mi-amintesc. Eu n-am văzut-o. Nu știu. Zice, băi, eu am fost. Și știu că a venit grupul Elim Harmony, a cântat în Elim Harmony, dar eram atât de orb, atât de dezamăgit, suferisem recent o decepție, încât nici nu știu să o fi văzut măcar. Adică mi se luase curentul cu totul. Eram orb. Trebuie să mă vindec vreo 3 ani, 2-3 ani și după aia dintr-o dată am văzut-o. Dar unde ai fost? Pe aici era. A fost la mine în misiune și n-am văzut-o. Așa că mă rog ca Dumnezeu să-ți vindece ochii. Pentru că zici că Iisus e un străin și că binecuvântarea e blestem și că blestemul e binecuvântare. Și ce-ți dorești tu, Dumnezeu nu vrea. Și ce vrea Dumnezeu, tu nu poți să vezi, pentru că ești orb. Dar ce bine că la frângerea pâinii, la ăștia doi li s-au deschis ochii. Eu am o rugăciune, Dumnezeu la această conferință să deschidă ochii tinerilor. Să vezi cum vede Dumnezeu. Și să nu mai zici că binecuvântarea e blestem și că blestemul e binecuvântare. Și să nu mai zici că Iisus este un străin. Domnul să te binecuvinteze. De asemenea, dragii mei, vreau să mai spun ceva despre asta. Zice cuvântul aici, și ei s-au oprit uitându-se triști. Alt simptom al dezamăgirii este tocmai tristețea asta fizică exterioară.
Biblia spune că Iisus i-a văzut, s-a uitat la ei și erau triști. Acum, dacă mă uit și eu la dumneavoastră, sunt convins că unii sunteți tare dezamăgiți la cum arătați. Unii oameni sunt foarte încruntați la biserică, foarte triști. Probabil că ați trăit ceva decepții recent. Iisus i-a catalogat după aspectul exterior. Și vreau să am o mențiune aici. Există un termen medical. Medicina spune că dacă nu tratezi problemele lăuntrice, emoționale, ele somatizează. Da? Nu știu în germană dacă sună, nu sună. Adică devin probleme fizice. Problema sentimentală netratată duce la probleme fiziologice. Toate bolile lăuntrice se răsfrâng în final afară. Dacă tu ești un om anxios, în timp poți să devii depresiv, în timp poți să nu mai dormi, începi să ai riduri, începi să arăți rău, de la stres doare stomacul, de la stres apare cancer, de la stres doare capul, adică problemele nerezolvate. De aceea ne cheamă Hristos să ne rezolvăm problemele emoționale de vreme. Înțeles? De vreme. Spuneam acelei fete recent, du-te și rezolvă problema. Vorbește cu un păstor, cultivă gânduri pozitive, gândurile la credințe. E prea devreme să vorbim de depresie în adolescență. Dacă începi așa, ai toate șansele să te îmbolnăvești grav. Pentru că ce în suflet în final impregnează carnea, asta înseamnă a somatiza. Soma îi trup, adică devine o problemă fiziologică. Atâția oameni care ascund în ei probleme, abuzuri din copilărie, nu le mărturisesc la nimeni, ajung să aibă probleme atât de serioase, nu mai dorm, depresie, medicamente, pentru că n-au rezolvat problema la timp. De aceea în această seară atrag atenția, Dumnezeu să dea o călăuzire specială liderilor, să citească adânc în sufletele tinerilor și să vindecăm cei de vindecat cu ajutorul lui Dumnezeu. Să nu se ajungă să bubuie pe din afară. Tristețea. Sigur, afecțiunile exterioare se tratează greu după aceea, dar vreau să mai observăm ceva. Ajung acum la cele două simptome pe care le-am anunțat la început. Neîncrederea oamenilor și în Dumnezeu. Vine momentul în care aceștia doi vorbesc despre femei. Și zic ei așa, ba, încă niște femei de ale noastre ne-au pus în uimire, ele s-au dus dis de dimineață la mormânt, nu i-au găsit trupul și au venit și ar fi spus că ar fi văzut niște îngeri. Eu vă întreb, vi se pare că ăștia au avut încredere în ce au zis femeile? După cum vorbesc? Străine, niște femei au zis că ar fi văzut, mă știi că femeile văd multe. Știi că femeile vorbesc mult, ar fi zis că ar fi văzut. Cine mai știe câte văd și femeile astea? Adică eu așa citesc textul ăsta, o încredere, neîncredere totală. Na, femeile, ori zis. Dar ce poți să crezi ce au zis femeile? Că au văzut, acum ele visează. În tătă dimineața nevasta are câte un vis. Băi, am visat, dacă stai să ascult. Cam asta mi se pare mie, se vede o suspiciune și o neîncredere vis-a-vis de semeni. Domnul să binecuvinteze tinerii. De obicei, atunci când tinerii au parte de decepții și de traume, de dezamăgire, ajung la o neîncredere crasă. Frate, nu mai cred nimic. Nu mai am încredere în niciun băiat. Nu mai am încredere în fete. Când se ajunge aici, e grav. Și dă voie să spun, drag tânăr, că Dumnezeu nu te poate binecuvânta până nu te vindeci. Căsătoria se zidește pe încredere. Nu poți să ai încredere, nu te poți căsători. Dar vai, frate, apoi am suferit, e treaba ta. Știți, oricât de mare ar fi abuzul, oricât de grea ar fi rana, suntem datori noi să venim cu rănile sufletești la Hristos. N-am nicio scuză să plâng după un fecior 3 ani. E păcatul meu. Chiar dacă a fost viol. Chiar dacă sunt o victimă autentică. Cineva s-a jucat cu sufletul meu și am fost sinceră. Nu am voie să rămân în balta dezamăgirilor. Toți am trecut pe aici.
Dar ne-am ridicat, am venit la cruce, am fost vindecați, inima a înflorit din nou și într-un final ne-am căsătorit. Degeaba te erigezi în mare victimă și dai vina pe toată lumea. Problema e la tine. Da, e adevărat. Cineva și-a bătut joc de tine. E vinovat din punct de vedere moral, dar este responsabilitatea ta să cauți vindecarea și să nu joci rolul de victimă veșnică. Cunosc și persoane care au suferit în dragoste și nu s-au mai căsătorit niciodată. Martirul prostiei. Martirul, toți oamenii sunt dezamăgiți în viață. De ce să lași neîncrederea să te distrugă definitiv? E dureros să ajungi să nu mai ai încredere în nimeni. Deja aici e boală grea. Aici ca o paranteză, dragi băieți, dragi fete, cred că voi nu sunteți conștienți cât de multe pagube face în biserică flirtul ăsta. Noi bandajăm zilnic oameni, noi păstorii, zilnic. Știți, între noi nu există păcatele trupului așa cum predică negativiști. Frați, nu mai... Să știți că eu am auzit multe mărturisiri și cea mai mare parte a tinerilor sunt curați. Slăvit să fie Domnul. Vrem noi să zicem că tinerii sunt varză, nu sunt chiar varză. Cei mai mulți păstrează puritatea și fecioria. Foarte puțini cad în păcatul curviei astăzi. Eu asta cred. Dar dacă curvia nu-i pe la noi, vreau să vă zic că este un păcat care înflorește, flirtul. Flirtul. Noi nu prea curvim, nu, dar de flirtat ferească Dumnezeu. Asta e o boală la noi, la evanghelici. Măi, n-am voie să mă culc, dar măcar să butonez. Și fata butonează cu 3 băieți și băiatul, da, cetuiește, că aia nu-i vorbit, cetuiește cu 3 fete și suntem numai amici și numai prieteni și just friends, prieteni de gradul 1, de gradul 2, nu-i nimic, dar îi, numai Dumnezeu știe ce e în lumea asta adolescenților. Ascultă-mă, dragul meu, draga mea, flirtul este păcat. Și dacă nu vrei să te căsătorești, ce tot butonezi în fiecare seară acolo? Tu crezi că băiatul ăla e pansamentul tău? Îl ții acolo ca să treacă liceul mai frumos? Sunt fete care sunt convinse că nu se mărită, dar povestește cu el ca să aibă și ea șofer. Să o ia de la școală, să o ducă acasă, un fel de taximetrist. Și el pune suflet și e naiv, dar ea nu vrea nimic. Dar să treacă faculta mai ușor. Și după aia zice, mă, eu n-am vrut nimic, și ăla rămâne cu sufletul frânt. Și băieți care sunt convinși că nu se pot însura, că vorba aia, sunt minori, dar vor și ei prietenă. Vorbeam cu un tânăr, zic, tineri, ești botezat cu Duhul Sfânt? Zice, nu, eu sunt prea mic. 16 ani, ce să caut la stăruință? Zic, da? Și discutăm la mărturie, zice, dar frate, mi-am o problemă, am prietenă. Oh, zic, pe cum? Parcă erai prea mic. Pe cum, pentru stăruință ești prea mic? Și pentru gagici nu ești prea mic. Păi cum, că părinții mă lasă, că... Asta e o altă problemă, da? Lecția pentru părinți data viitoare. Dar nu înțeleg ce-i în mintea acestor părinți. Tinerii încep atât de devreme în relații. Și iubesc, și nu iubesc, și să ceartă, și să împacă, și încep pe la 16 ani, mai vin pe la mine, frate, zice, ne iubim, deja vrem să facem nunta, câți ani aveți? 18, de cât timp vorbiți? De 3 ani. Păi cum, de la școala duminicală? Ăștia n-au copilărie, frate. Ăștia n-au adolescență, ăștia numai ta știu. Iubire și pupici și inimioare, atenție și cu emoticoanele alea, că sunt foarte perverse. N-am vrut nimica, dar smile-urile astea prea multe și inimioarele astea sunt păcătoase rău. Aveți mare grijă că degetele astea pot răni. Domnul să vă binecuvinteze și Domnul să-și vindece biserica de duhul ăsta de flirt. 2-3 ani de relație. Eu nu cred că există relații lungi și curate. Nu cred. Orice mai spune, nu te cred. Nu se poate relație lungă și curată. De aceea, dragi tineri, așteptați până sunteți pregătiți.
Pentru că flirtul în bisericile penticostale este o epidemie reală. N-ai nevoie nici de amici, nici de friends, nici de nimic. Vezi-ți de școală. Și părinții să zică amin. Bineînțeles, într-un final, problema majoră este că oamenii zic, măi, până la urmă, Dumnezeu e vinovat pentru toate. Când ajungem aici să dăm vina pe Dumnezeu, ei bai. Deja vorbim de metastază. Neîncredere în Dumnezeu. Noi credeam că Dumnezeu va face, da? Proroc puternic în fapte și în cuvinte. Nimic, frate. Ajungem pentru toate eșecurile noastre să dăm vina pe Dumnezeu. Cum spunea mie cineva la mărturisire, frate, din moment ce am căzut în curvie, a fost voia Domnului. Zic, Doamne ferește, zic, să nu mai zici cât trăiești prostia asta. Niciodată voia lui Dumnezeu nu este păcatul. Cum să zici nebunia asta, că dacă am căzut, frate, înseamnă că a fost voia Domnului. Băi, cred că așa a vrut Domnul să mă întâlnesc cu El ca să sufăr. Nu a fost voia Domnului, a fost încăpățânarea ta. Cred că Domnul a vrut ca noi să... Nu a vrut Domnul nimica, neascultarea ta. Eu sunt convins că suferințele mele n-au fost voia Domnului. Eu am avut prorocii clare, Emi, nu-i pentru tine, ai grijă că e vulpe, n-am ascultat nimic. Și frate, în viață mai vine și câte o factură. Tu faci ce vrei, alegi ce vrei, e libertate în Germania. Domnul îți spune că nu-i bine, Domnul te înștiințează prin circumstanțe, prin una, dar tu ești mai tare ca Dumnezeu. Și Dumnezeu te lasă, de fapt Dumnezeu nu-i vinovat de eșecurile noastre. Dumnezeu doar ne lasă să gustăm rodul deciziilor noastre neascultătoare. Atât. Asta e vina lui Dumnezeu, că m-a lăsat să mă duc pe drumul pe care l-am ales eu cu încăpățânare. Și Domnul a spus, vezi că nu e ușă deschisă și am spart ușa cu capul, că se rău. Și am rămas cu niște cucuie, dar e de vină Dumnezeu? Nu, am dat cu capul meu, am rămas cu niște cucuie din tinerețe și asta e. Și dăm vina pe Dumnezeu. Pe mine Dumnezeu întotdeauna m-a înștiințat, dar n-am ascultat. Și Dumnezeu e vinovat pentru copiii din Africa, Dumnezeu e vinovat pentru războaie, da? Nu lăcomia nemților. E vinovat Dumnezeu că mor copiii în Africa. E vinovat Dumnezeu pentru copiii din Ucraina, nu spiritul expansionist al lui Putin. Și una, două, Dumnezeu ci că nu există, nu, în secularismul german, dar când vine o tragedie, Dumnezeu îi dă vină. Tare ușor dăm vina pe El. Până acum simptomele, mi-au luat cam mult simptomele astea. Hai să vedem care e virusul, că virusul ăsta e problema. Eu cred că, de fapt, cheia acestui text este versetul 21. Luca 24 cu 21. Unde zice cuvântul acolo, noi trăgeam nădejde că El este acela care va izbăvi pe Israel. Nu, aici e baiul. De fapt, sursa multor dezamăgiri în viață sunt așteptările noastre greșite. Era de vină Dumnezeu că aveau așteptări de astea? Noi trăgeam nădejde, au zis ei, noi credeam. Păi astea au fost imaginațiile voastre, astea au fost așteptările voastre, dar nu au avut nicio legătură cu Biblia. Știți de fapt ce așteptau ăștia doi? Știți ce așteptări au avut ei legate de Mesia? Ei își imaginau că vine un Mesia politic și Iisus va fi un mare lider militar. Va veni, va instaura o domnie a poporului iudeu, va cuceri Palestina, o va elibera de romani, o să instaureze împărăția lui David. Bineînțeles, pe ei 12 o să-i pună miniștri, aici erau niște așteptări personale. Măi, când vine Hristos, ăsta e Mesia, o să-i scoată pe romani, pe Petru îl face ministru apărării, pe Matei îl pune ministru de finanțe, pe cutare nu știu ce. Băi, prindem și noi niște scăunele, niște ciolane pe lângă el. O să cucerim lumea, o să mergem mărșăluim până la Roma, îi ucidem pe romani și noi vom guverna într-un Israel politic, o mântuire politică a lui Israel. Vreau să vă întreb, avea Dumnezeu planul ăsta? Așteptările lor nu semănau deloc cu planul lui Dumnezeu. Știți ce zic eu? Ce bine că Dumnezeu i-a dezamăgit pe ăștia doi.
că dacă Dumnezeu lucra după așteptările lor, noi nu eram astăzi aici. Eu îl laud pe Dumnezeu din toată inima, că a ales să dezamăgească 12 ucenici, pentru că avea în vedere un plan mai înalt. Și nu uitați, oricât de bune sunt ideile noastre, întotdeauna ideile lui Dumnezeu sunt cele mai bune. Și acum când mă uit în urmă la căsătoria mea și la fetele pe care le-am căutat eu în tinerețe, Doamne, cred că totuși ai avut o idee mai bună ca mine. Dar asta o zici după 10 ani de căsătorie. Zici, mă, dar totuși aia nu se potrivea, mă, aia nu era de preoteasă, mă, nu, era prea modernă, era prea guralivă. Dar nu-ți dai seama că ești orb. Și ce bine când te căsătorești să mai asculți și de Domnul. Că Dumnezeu are cele mai bune idei pentru povestea ta de dragoste. Da, așteptările tale lumești. Ți-ai făcut un portret robot să fie așa și nu-i, pentru că ai așteptări greșite. Dumnezeu are alte planuri. Când eram copii, știu că ne învățau la școală și așa vă învață și pe voi nemții, să visezi mult, dream big, visează. Dar să știți că acum vă spun la 40 de ani, viața nu prea seamănă cu ce am visat eu când eram de vârsta voastră. Da? Deci viața nu se desfășoară după visuri. Să visezi gratis, poți să visezi cât vrei. Viața se desfășoară după un plan suveran al lui Dumnezeu. Și Dumnezeu te dezamăgește pentru că tu ai așteptări greșite și nevoit înainte să te binecuvinteze să facă o lucrare de demolare. Și dore, și plângi, și postești, și te dai de pământ ca și copiii și Dumnezeu este insensibil. Zice, auzi, dă-te până obosești. Eu tot demolez și fac ce vreau eu în viața ta. Și îl rog pe Dumnezeu să vă demoleze până la fundație. Și să vă binecuvinteze cum știe El. Doare pentru că ai așteptări lumești. Ești prea influențat de Hollywood, de Facebook, de TikTok, atât ai scrollat, mai nou în românește avem un termen nou, scrollat, da? Când dă cu degetul în jos până face scurtă la mână, copilul tău scrolează, da? Devine un fel de roboțel, te dă în jos și tot vede fete, băieți, lume, modă, intră în cap și începe să viseze și el. Ce? Ce vede acolo? Și începe să caute în biserică ce-a văzut pe TikTok și nu găsește. Și Dumnezeu îl zdrobește și îl dă de pământ, o dată, de două, de trei ori, până când îi pregăti să înțeleagă planul lui Dumnezeu. Deci dezamăgirile noastre sunt lucrarea lui Dumnezeu pentru că avem așteptări nebiblice, nesănătoase. Mi-amintesc că în tinerețea mea am fost la păstorul meu, am crescut în biserica fratelui Iosif Anca și mă mai mărturiseam pe la el, știam, frate, uite așa, mai sufeream, iar mergeam la păstor. Și e bine că mergi la păstor. E bine. Și ce mi-a zis păstorul? Măi, îți spun care e treaba. Dumnezeu nu te va binecuvânta în căsătorie până când nu-ți schimbi așteptările. Și atâta o să suferi până când te pocăiești. Atât am fost de supărat pe el. Atât de tare m-a durut vorba asta. Cum adică? O zic că nu te vei însura, poți să ajungi la 40 de ani, nu te însori până când nu-ți schimbi gândirea. Tu ai așteptări foarte lumești legate de ce înseamnă o soție și o fată. Eram prea influențat de filmele tinereții. Pentru că ne hrănim mintea cu Hollywood și așteptările noastre sunt atât de impregnate de Hollywood. Și Dumnezeu nu prea are legătură cu Hollywoodul. Și nici cu telenovelele turcești sau coreene. Dumnezeu e sfânt și are altfel de viziune asupra vieții tale. Și ce a fost, la urmă, parcă mi-a prorocit fratele Iosif. Parcă mi-a prorocit, mi-era ciudă pe el, de ce o zis asta? Dar s-a împlinit. Așteptările tale sunt problema. Găseam în Scriptură niște cazuri. Zice Scriptura că a venit la prorocul Elisei un bolnav, da? Se numea Naaman Sirianul. Avea cancerul zilelor noastre, lepră, era pe moarte. Adică, vorba aia, lepros, năcăjit, amărât, în prag de moarte. Și vine la Elisei să fie vindecat. Și Elisei îi spune, du-te și descaldă de 7 ori în Iordan.
Ce reacție are ăsta? Ha, explodează! Asta e treaba, asta e vindecare. Și auzi ce zice Naaman, eu credeam că va ieși la mine, se va înfățișa el însuși înaintea mea, va face o rugăciune publică, un fel de abracadabra, va ridica mâinile, va duce mâna pe locul rănii și mă va vindeca. Adică, mă, tu ești și bolnav și pretențios, ești pe moarte și ai și toane și mofturi. Nu oricum, Doamne, pe mine să mă vindeci așa. Să vină și televiziunea dacă se poate. Da? ProTV-ul să mă filmeze sau RTN, să mă vadă, Domnule, toată lumea. Dar stai un pic, mă, tu ești pe moarte. Frații mei, și când suntem disperați, tot avem pretenții. Ăsta e omul, o mândrie cum nu are nicio făptură de pe planeta asta. Noi vrem să lucreze Dumnezeu așa, dar Dumnezeu nu lucrează așa. Și e nevoit să te dezamăgească, așa cum i-a dezamăgit pe aia doi, te va dezamăgi și pe tine și vei parcurge drumul Emausului până când te pocăiești. Dar dragii mei, vreau să vă spun o încurajare, dragi tineri. Până la urmă, planurile Domnului sunt bune. Acceptați. Cu cât mai repede, cu atât mai bine. Planurile lui Dumnezeu sunt bune. Întotdeauna. Mi se pare că uneori parcă Dumnezeu are și simțul umorului. Mi-amintesc de un caz din viața lui David. Zice că David a avut un gând să-i facă Domnului un templu. A fost un plan bun? Da? Foarte bun. Ăsta nu a vrut să devină fotbalist, nu a vrut să meargă pe lună sau la mare, a vrut să facă un templu pentru Dumnezeu. Un plan extraordinar. Nu întotdeauna gândurile noastre bune sunt și planul lui Dumnezeu. Și zice prorocul, zice Dumnezeu așa, 1 Împărați 8:18. Și Domnul a zis tatălui meu David, fiindcă ai avut de gând să zidești o casă în numele lui meu, bine ai făcut că ai avut gândul acesta. Bravo, David! Parcă, nu știu, Dumnezeu are un pic de umor aici. Se uită și zice, David, bravo, vă rog să lăsați versetul. E foarte bună ideea. David, felicitări, ai niște idei grozave. Îmi plac gândurile tale. Dar zice mai încolo, numai că nu tu. Da? Partea a doua a versetului. Bine ai făcut că ai avut acest gând. Și continuă versetul, numai că nu tu. Dintr-o dată semaforul verde se face roșu. S-ar putea că și tu ai idei bune. Și te gândești, măi, ce bine mi-ar sta lângă fata aia. Uite, e și frumoasă, e și pocăită, e botezată în apă, cu Duhul Sfânt, e familie bună. Și Dumnezeu zâmbește, zice, mă, ai gusturi bune. Felicitări, ce faine, ce bine gândești. Numai că pe fata aia o vor încă 10. Că e fată bună. Și numai că nu tu. Ți-ar sta bine lângă ea, dar este altul la care îi stă și mai bine. Bravo! Ai gusturi bune, frate Ioane, dar nu tu. Și la fete la fel. Vai, băiatul predică. E adevărat. Dacă și predică, și cântă, și orice fată îl vrea. Numai una se poate mărita cu el. Ideea e bună, bravo, dar nu tu. Alta. Și unii vor să ajungă slujitori și slăviți să fie Domnul. Vor să ajungă în comitet și au visuri, așteptări, să ajungă păstor și președinte. Foarte bine. Biblia spune că cine își dorește să fie episcop, dorește un lucru bun. Și Domnul zice, felicitări, ai gusturi bune. Că decât să-ți dorești să ajungi fotbalist, mai bine să-ți dorești să ajungi evanghelist. Să rimezi. Dar zice Domnul, numai că nu tu. Planurile mele sunt altele. Bravo, ai gusturi, dar nu tu. Pentru că viața asta, dragi tineri, se conduce după un plan suveran al lui Dumnezeu. Și te întreb, ești dispus să lași pe Hristos să demoleze tot ce ai zidit tu acolo? Așteptările tale, ceasurile alea în care visezi și te vezi milionar, și te vezi în Mercedes, sau cum se zice în germană, și te vezi cu bani și cu o fată frumoasă care seamănă mai mult cu Hollywood decât cu Fecioara Maria, și vrei concedii, ești dispus să dărâme Hristos visele alea lumești? Medicamentul la final.
Să nu vă așteptați la un medicament super senzațional. E atât de simplu și de eficient medicament. Păi auzi ce-a făcut Hristos? Atunci Iisus le-a zis, hai să vedem cum i-a tratat pe Hristos pe ăștia, că erau bolnavi rău de tot. Și Dumnezeu era vinovat, numai ei nu. O, nepricepuților și zăbavnici cu inima, când este vorba să credeți tot ce au spus prorocii. Nu trebuia să sufere Hristosul aceste lucruri și să intre în slava sa? Și auziți, și-a început de la Moise și de la toți prorocii și le-a tâlcuit în toate scripturile tot ce era cu privire la el. Care a fost medicamentul? Studiu biblic. Studiu biblic. Gândirea lor era atât de nebiblică încât o trebuie Hristos să ardă. O să zic, nu ne ardea noi inima? O, ce frumos! Când intră cuvântul și arde tot ce-i vis lumesc. Și în loc pe Hristos să facă un incendiu în seara asta. Să zici tu, ne ardea inima când se predica cuvântul. Hristos să ardă tot ce-i lumesc acolo. Și Hristos să zidească ceva nou. Da, de asta ai nevoie, de studiu biblic. Să te imersezi în acest cuvânt al lui Dumnezeu, că pe măsură ce îl citești, începi să gândești ca Dumnezeu. Aici este, dacă vreți, psihologia lui Dumnezeu, e gândirea lui Dumnezeu, aici este gramatica împărăției. Când vei citi Biblia, vei învăța să gândești ca El. Vrei ca Dumnezeu să-ți restarteze viața? Intră adânc în cuvânt. Cuvântul arde tot ce-i străin. Știți care e problema de fapt? Putem vorbi multe lucruri filozofic și teologic. I-am rugat pe tinerii din Austria și sunt convins că și aici la fel, într-o tabără, să facem o verificare. Sunteți dispuși, dragi adolescenți, să faceți ce vă zic eu? Că poveștile sunt frumoase și du-te acasă, nu vreau să te pun să o faci aici, că să nu ți se facă rău. Du-te acasă și ia telefonul și deschide setările, da? Settings. Și dă un click pe baterie, battery. Și acolo, în funcție de telefon, maxim cu un click în plus, îți va arăta telefonul cât la sută din baterie s-a consumat pe social media. Și îți zice acolo exact câte ore ai stat pe WhatsApp, câte ore pe Snapchat, câte ore pe TikTok, câte ore pe Instagram și fă totalul și sperie-te și îngrozește-te. Și am făcut un concurs într-o tabără creștină cu program, că aici n-ai avut timp să respiri. Unul a zis o oră 45, altul 2 ore și un sfert, recordul a fost către 3 ore. Păi nu vă supărați, dragi tineri, cum ați vrea să gândiți ca Dumnezeu când voi vă alimentați cu cultură germană? Păi când tu petreci 3 ore pe TikTok și pe porcăriile alea, tu vrei să gândești ca Scriptura? Și citești Biblia devoțional. Știți, pentru foarte mulți adolescenți, Biblia e așa o chestie de meditație. Citim așa un psalm, într-un mood din ăsta, așa cu un vibe de emoție, psalm, Doamne, Tu ești cu mine, un sfert de oră și trântim Biblia până a doua zi. Și apoi petreci, știți cât petrece un tânăr din Europa în medie pe telefon? În tabără au fost numai 3 ore. Normal, media, statistic, studiu științific, media de screen time, de ecran, e 6 ore. Și cu tot cu gaming, da? Cu Xbox și cu PlayStation și cu alea, cu shootere și cu FIFA și cu tot cu Netflix și cu tot cu muzică, YouTube, tinerii petrec 8 ore și 59 de minute în lumea entertainmentului. Știți ce înseamnă 9 ore, dragi tineri? Înseamnă full-time job, angajați la social media. Puteți ieși la pensie de acolo. Păi când să mai citești Biblia? Când să mai faci și mișcare? Când să mai faci și treabă pe acasă? Când să mai studiezi un instrument? Oameni buni, generația asta e robită. Avem în casele noastre robi. Ascultați-mă, sunt robi. Și voi, părinții, habar n-aveți, vin și plâng la păstor și zic, frate păstor, părinții mei habar n-au cu ce mă confrunt. Mi-au cumpărat telefonul ăsta și telefonul ăsta m-a dus în iad.
Și l-a cumpărat tata. Dar ce are nevoie un mucos de 10 ani de telefon? Iertați-mă! Eu sunt clasic aici. Nu mă interesează cât de mult se modernizează Germania și ce zice Jungendam sau cum le-o fi zicând. Eu știu ce zice Biblia. Ca să gândesc ca Dumnezeu, trebuie să mă hrănesc cu cuvântul lui Dumnezeu. Și când toată ziua scrolez și văd numai fete frumoase în sensul lumii, în mintea mea se zidesc modele străine de Dumnezeu. Vrei să gândești ca și Hristos? Citește cuvântul lui Hristos. Și fă ce poți. Hristos nu are soluții simple. O zis, dacă ochiul tău te face să cazi în păcat, scoate-l. Tinerii vin la păstor să le dea ceva soluții așa magice, să se roage Billy Graham. Mă, omule, și dacă învie Pavel și Billy Graham să roagă pentru tine, nu se întâmplă nimic, că tu trebuie să lupți. E lupta ta. Biblia spune, împotriviți-vă lui tari. Păi dacă telefonul te face să cazi în păcat, ia-l și sparge-l cu ciocanul. Nu, frate, atunci du-te în iad. Nu te supăra. Biblia spune că trebuie soluții radicale, adică până la scoaterea ochilor. Sparge televizorul, aruncă laptopul de la balcon și vezi să nu fie nimeni la parter. Și scapă-te, Domne, că acolo e problema. Adică noi vrem telefoane, vrem laptopuri și ne mirăm că suntem robii pornografiei. Și să vină păstorul să ce? Când tu dormi cu telefonul în cameră. Păi dacă știi că de atâtea ori ai căzut, ia decizii radicale, tinere. Mai bine fără ochi, zicea Hristos, mai bine fără un mădular și în rai decât cu toate mădularele și în iad. Eu cred literar. Eu cred literalmente. Decât cu 2 ochi în iad, mai bine orb și în rai. Decât în iad cu telefon, mai bine fără telefon în rai. Să râdă toată școala de mine, fără laptop, fără internet. Voi lua măsuri radicale, pentru că vreau să fiu curat. Închide-l. Și dacă nu poți, sparge-l. Eu nu critic pe cei care au social media. Dacă știi să-l folosești. Dar dacă nu, închide-l. Fii radical. Biblia spune, fugi. Ce soluții vrei să-ți dau? Fugi! Te-au biruit? Fugi! Ia-o în direcția cealaltă, urmărește neprihănirea, caută lucrurile sfinte, pentru că Dumnezeu vrea să-ți reformateze gândirea. Poate v-ați așteptat la ceva soluții mai interesante. Soluția a rămas aceeași de 2000 de ani. Scriptura. Mi-am dorit să devin inginer, programator, am spus-o des asta. Și m-am chinuit 5 ani de facultate, de politehnică, să ajung inginer, să fac bani. În același timp am făcut și fizica. Am vrut să fiu cercetător și fizician și 9 ani de facultate în total. Și-o zis Domnul la o vârstă, zice, Emi, tu vrei să faci ce zic eu sau ce vrei tu? Și după, la 24 de ani, după ce am studiat 2 facultăți, o să Dumnezeu, eu am alt plan. Vrei să te întorci la proiectul original? Eu vreau ca tu să mergi în lucrare. Eu vreau ca tu să studiezi teologia. Și am lăsat tot, nici atunci n-am înțeles. Am încercat la nu știu câte firme și toate firmele mi s-au închis în asta. N-am luat niciun interviu. Că uneori nu înțelegem până nu ne dă Dumnezeu cu capul de toți pereții. Și am înțeles, Doamne, e clar, nu eram un om atât de slab, am fost bun la școală, dar Dumnezeu mi-a vorbit, Emi, nu-i pentru tine. Acum când mă uit în urmă, îi mulțumesc Domnului. Și în căsătorie, și în slujire. Ideile lui Dumnezeu sunt cele mai bune. Da, tu ai planuri frumoase, al lui Dumnezeu sunt și mai frumoase. Vreau să te întreb, drag băiat, dragă fată, ai vrea să-ți scrie Dumnezeu povestea de dragoste? Asta nu e un slogan de tineret, când povestea de dragoste ți-o scrie Dumnezeu, asta e o carte. Dar nu e vorba de povești aici. Vrei să renunți la visele tale? Și asta nu e așa o chestie romantică. Duhul Sfânt îți cere să închei relația în care ești acum. Dacă Iisus Hristos este Domnul vieții tale, îl asculți. Și te întreb, dacă Duhul Sfânt îți spune în seara asta să renunți la prietena ta,
o vei face? Asta e ascultare de Domnul. Dacă ți-a vorbit Dumnezeu că ești prea mic, ești prea mică și relația aia nu este curată, ești dispusă să asculți de Dumnezeu? Mă rog ca Dumnezeu să demoleze în seara asta și El să rezidească în noi gânduri sfinte. Când vei începe să visezi ca Dumnezeu, vei vedea binecuvântarea. Haideți să ne ridicăm în picioare. Aș vrea să ne rugăm pentru cei tineri. Ne-am rugat pentru bolnavi, dar să știți că și tinerii au nevoie de rugăciune. Apoi aș vrea să și cântăm ceva. Învață-mă să-mi făptuiesc, o, Doamne, voia Ta mereu, să trăiesc, de-ar fi să pierd voia Ta